Bine ați venit la un nou test de cultură generală pe canalul Puțin Știu. Astăzi vă provocăm cu 30 de întrebări din diverse domenii. Scrieți în comentarii câte răspunsuri corecte ați știut și dacă v-a plăcut acest test, nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe provocări intelectuale. Haideți să începem! Cine a scris romanul Mara, care explorează viața unei femei puternice într-o societate plină de prejudecăți? Răspunsul corect este Ioan Slavici. Care este cel mai adânc lac de acumulare din România? Răspunsul corect este lacul Vidraru, pe cursul cărui râu a fost construit în anul 1965 barajul Vidraru. Răspunsul corect este râul Argeș. Cine a scris Educație sentimentală? Roman ce urmărește aspirațiile și dezamăgirile unui tânăr visător. Răspunsul corect este Gustave Flaubert. În ce țară se află canalul Suez, importantă cale de navigație între Marea Mediterană și Marea Roșie? Răspunsul corect este Egipt. Care poet român a debutat cu volumul Poemele Luminii, ce include poezia Eu nu strivesc corola de minuni a lumii? Răspunsul corect este Lucian Blaga. În ce an a devenit Dacia provincie romană? Răspunsul corect este anul 106. Cum se numesc cuvintele care au forme diferite și semnificații complet opuse? Răspunsul corect este antonime. Ce țară are capitala Amman, oraș cu o istorie de peste 7000 de ani? Răspunsul corect este Iordania. Cum se numește prima femeie aviator din România, care a zburat pentru prima dată în anul 1912? Răspunsul corect este Elena Caragiani Stoenescu. Cine a scris Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război? Un roman intens despre iubire și ororile războiului. Răspunsul corect este Camil Petrescu. Pe fundalul cărui mare conflict se desfășoară acțiunea romanului Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război de Camil Petrescu. Răspunsul corect este Primul Război Mondial. Cine a scris romanul Aventurile lui Tom Sawyer, clasic al literaturii americane despre copilărie și libertate? Răspunsul corect este Mark Twain. Ce mare pictor român a devenit cunoscut drept pictor de front datorită scenelor realizate în timpul războiului de independență? Răspunsul corect este Nicolae Grigorescu. Care dintre aceste personalități ale culturii române a făcut parte din școala ardeleană? Răspunsul corect este Gheorghe Șincai. Care detectivă celebră a fost creată de autoarea de romane polițiste Agatha Christie? Răspunsul corect este Miss Marple. Cărei țări aparține insula Tasmania?
Răspunsul corect este Australia. Câți sateliți naturali are planeta Venus? Răspunsul corect este niciun satelit. Ce mare oraș-stat din antichitate a fost cucerit de romani după cele 3 războaie punice? Răspunsul corect este Cartagina. Pe teritoriul cărei țări se află astăzi orașul antic Cartagina? Răspunsul corect este Tunisia. Cine a scris seria de romane Cireșarii, una dintre cele mai îndrăgite cărți de aventuri pentru tineret din literatura română? Răspunsul corect este Constantin Chiriță. Câte volume are seria Cireșarii de Constantin Chiriță? Răspunsul corect este 5 volume. Care este cel mai vechi oraș din lume, locuit continuu de circa 11.000 de ani și pomenit în Biblie drept orașul palmierilor? Răspunsul corect este Ierihon. În ce an a intrat România în primul război mondial, declarând război Austro-Ungariei și alăturându-se Antantei? Răspunsul corect este 1916. Cine este autorul romanului Moby Dick, clasic al literaturii americane despre vânătoarea unei balene albe? Răspunsul corect este Herman Melville. Cum se numea capitanul din romanul Moby Dick de Herman Melville, obsedat de vânătoarea balenei albe care îi smulsese un picior? Răspunsul corect este Ahab. În ce comedie scrisă de Caragiale apare personajul Nae Cațavencu, un reprezentant tipic al demagogiei politice? Răspunsul corect este O scrisoare pierdută. Cum se numesc cuvintele noi, create sau împrumutate dintr-o altă limbă și integrate într-un vocabular? Răspunsul corect este neologisme. Ce rege al cetății Corint, cunoscut în mitologia greacă, a fost osândit de Zeus să împingă pentru eternitate un bolovan pe un deal? Răspunsul corect este Sisif. Cum se numește șnurul cu capetele metalice, folosit ca element decorativ pe uniformele unor militari? Răspunsul corect este eghilet. Vă mulțumesc pentru participare. Scrieți în comentarii câte răspunsuri corecte ați știut și dacă v-a plăcut acest test, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul Puțin Știu. Vă aștept cu drag la următoarele provocări.